Cum știe o oglindă ce este în spatele unei hârtii? Hai să discutăm un video ce a devenit viral zilele acestea, pe TikTok. Ne uităm înainte la video și apoi explicăm. Știți videoclipurile cu tâmpenii care vă dau de gândit și nu mai puteți adormi noaptea? Uitați-vă puțin. Da? O cămilă pe o foaie, da? De unde știe oglinda că eu am o cămilă? Pe unde vede oglinda cămila? Dragă Bianca, oglinda nu știe nimic. Nu are cum, e doar un obiect. Tu știi, pentru că tu vezi. Și ce vezi? Două imagini ale Cămilei. O imagine este cea directă, iar cealaltă, imaginea reflectată. Deși tu ai pus hârtie peste oglindă, hârtia nu acoperă toată oglinda. Aici e șmecheria. Imaginea este încă reflectată de partea neacoperită a oglinzii. Hai să detaliem asta pentru claritate, iar apoi să discutăm care e treaba cu fizica, în general. Uite aici un desen pe care l-am făcut pentru tine. Tu vezi Cămila pentru că ea împrăștie lumina soarelui sau a becului. Există în principiu două fascicule împrăștiate care ajung la ochiul tău. Primul fascicul, cel de culoare albastră, este cel direct către ochiul tău. Când nu e o sursă de lumină, nu are ce lumină să se împrăștie și nu vei vedea nimic. Când însă e o sursă de lumină, cum e soarele sau becul, lumina se împrăștie de obiectele din jur și ajunge la ochiul nostru. Atunci vedem aceste obiecte din jur. Când punem o oglindă în cameră, ea împrăștie adițional razele de lumină și asta conduce la crearea încă unei imagini a obiectelor. Asta pare ciudat în primă instanță, pentru că obiectul se vede atât direct, că ne uităm la el, cât și în oglindă. Este în spatele oglinzii un alt spațiu. Se ascunde acolo o dublură a obiectului. Pisicile sunt fascinate de asta atunci când caută în spatele oglinzii. Noi însă știm că nu se află nimic în spatele oglinzii. Și atunci, de ce vedem o dublură a obiectului? Uite în acest desen de ce. Am pus aici în loc de cămilă un cățeluș. Așa cum am spus, un fascicul de lumină solară, împrăștiat de cățeluș, ajunge direct la ochii noștri. Este fasciculul albastru. Mai există însă un fascicul care, deși pleacă în altă direcție, ajunge în ochii noștri. Este cel frânt, desenat cu o culoare deschisă. Acest fascicul se îndreaptă mai întâi către oglindă și acolo se reflectă, după care ajunge în ochii noștri. Acum, ochii noștri nu au mâini să pipăie spațiul, ei reconstruiesc lumea după lumina care vine la ei. Și lumina asta vine acum din două direcții, de la obiect și de la oglindă. Vom vedea deci două imagini ale obiectului. Direcția în care vedem a doua imagine este direcția de unde vine lumina, adică de la oglindă. Din cauza asta avem senzația că obiectul se ascunde în spatele oglinzii și acolo nu e nimic. Privește din nou imaginea, remarcând hârtia dintre obiect și oglindă. Dintr-un unghi, lumina care ar fi ajuns la oglindă este blocată. Ea nu mai ajunge la ochiul tău și tu vezi doar o imagine a Cămilei, cea directă. Asta se vede și în videoul tău. Dacă însă te miști către planul oglinzii și privești din acea direcție, cel de-al doilea fascicul, cel reflectat de oglindă, încă ajunge la ochiul tău. Tu vezi reflexia Cămilei, chiar dacă între ea și oglindă este acum o foaie de hârtie, prin porțiunea dintre hârtie și marginea oglinzii. Asta este șmecheria și explicația acestui video viral care a circulat pe TikTok. Îmi imaginez că cei care urmăriți acest canal vă mirați de acest răspuns video al meu. Pentru voi este clar. Cum știe oglinda? Și-am ascuns în spate. Da, bă, de unde știe oglinda? Eu am oja în mână. Hă? De unde știe? Da, oglinda, oglinda. Pe de altă parte, pentru mulți elevi, este un exemplu foarte bun de a înțelege ce este reflexia luminii. Sunt bombardat zilnic cu astfel de exemple și aici aș vrea să intru puțin în partea a doua. Nu am timp să răspund la tot și să fac videouri de răspuns. De multe ori nu reacționez pentru că mie nu mi se pare nimic special, uitând însă că multe lucruri nu sunt cunoscute de publicul larg. Ca exemplu, vă aduceți aminte de videoul în care se arăta cum energia electrică nu circulă prin fire, ci prin aer? Dar asta știe orice student la electrotehnică. Eu am citit-o în fizica modernă a lui Feynman, am făcut calculele și am inclus-o în cartea mea Fizica Povestită.
sau de faptul că nu există gravitație și că mărul nu e atras de pământ? Normal că nu există. Gravitația este curbura spațiu-timpului, ne spune Einstein. Mărul nu e atras de pământ, el se mișcă pe geodezice în spațiu-timpul curb din jurul pământului. Și acest joc poate fi dus la infinit. Nu există timp. Normal că nu există dacă universul este holografic, iar timpul este o dimensiune emergentă, așa cum ne spune Stephen Hawking în ultima lui teorie. Ce vreau să spun, ca orice vedeți în popularizarea științei, este știut, nu e nimic nou, doar noi ne mirăm că nu știam. Popularizarea nu face decât să reîmpacheteze în staniol nou o ciocolată veche. Adevăratele mistere, adevăratele paradoxuri, cele care îi fac să tremure în somn pe fizicieni, sunt cele din matematica avansată a fizicii. Eu știu foarte bine că orice teorie actuală, oricât de bună ar fi, este, pentru noi, o reprezentare a lumii în creierul nostru educat matematic. Așa însă descoperim lucruri noi. Dacă înainte credeam că vidul e gol, acum știu că nici vorbă de așa ceva. Nu există vid și nu există gol autentic. Tot spațiul este pătruns de câmpul Higgs nenul și de fluctuații cuantice, ca și cum orice are șansa să existe în realitate își ia această șansă și vine în existență, chiar sub formă virtuală. Fizica avansată, în special cea cu ecuații, este un roller coaster existențial. M-aș bucura ca de acum încolo, când vedeți astfel de videouri de popularizare pe internet, să aveți următoarele reacții. 1. Nu e nimic magic. Este un exemplu de popularizare a științei. Nu e deloc ceva nou. Există o explicație, uneori cunoscută chiar de sute de ani. Căutați acea explicație. Folosiți acel exemplu de popularizare pentru a descoperi lucrurile cunoscute și astfel arunca o privire în adevărata fizică, pe cât vă permite timpul și capacitatea de a rezolva ecuații. Pentru cei dintre voi care știți matematică, urmăriți această cale către fizică, căci marile mistere sunt ascunse în ecuațiile fizicii cele mai avansate, teoriile cuantice de câmp și teoria relativității generale. Aveți fizica modernă a lui Feynman, aveți cartea mea Fizica Povestită, care are și ecuații, și cu internetul aveți acces la nenumărate materiale de o calitate foarte ridicată. Dacă aveți șansa să ajungeți pe acele culmi matematice, în mod cert vă veți cutremura. Lumea nu va mai părea la fel. Fragilitatea construcției matematice a spațiilor Hilbert din mecanica cuantică, infinitățile din teoriile cuantice de câmp, renormalizările, eliminarea divergențelor din calculul integralelor de drum, vi se vor părea ajustări ad hoc ale fizicienilor care, chiar dacă funcționează în practică, lasă să se întrevadă adâncimi nebănuite ale realității, în ape mult mai tulburi decât cele pe care le vedem noi la suprafață. Pentru mine, experiența asta a adus o privire neașteptată asupra lumii în care mă aflu. Pare doar rău că mi-am atins limitele mele în ceea ce privește matematica teoriilor avansate, așa încât, la ora actuală, nu sunt mai mult decât un popularizator al științei. Dar voi puteți mai mult. Acesta a fost videoul meu de astăzi. Nu uitați să dați un subscribe aici. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură, să auzim numai de bine. La revedere!